Ceea ce înseamnă că eu sunt mâine la curățenie? Da. Dar cum s-au decalat așa zilele? Păi eu nu eram vineri? Era vineri și era în sâmbătă și a pus vineri în locul Corinei. A, păi vezi, voi sunteți la fel, păi doar la noi, la tine ai rămas joia. Era vinerea. Nu, era Corin. Eram joia? Da. A, scuze. Uite, ia-l! Eu am crezut că eram... Cum a fost altă filmul ăla? Ciudat, dar n-aveai ce să înveți din el. Dar eu l-am văzut de la început că nu mi-a plăcut. Nu înțeleg cine l-a mai dat, mi-am bucurat și de treabă. Da, cu Prometheus. Dar mie nu mi-a plăcut de la început, cum a început, am zis că nu vreau să mă. După ce vă dați vă uitați la televizor, mai faceți plătire. Dacă agățăm o să ne dați televizorul închis. Dar cu ce mă îmbrac eu mâine? Nu e joi?